Ne adunăm astăzi să părăstăsim una carte a lui Elena Manțulenț, pe Piruna. Duchescu că va hibă neamă Zorii, cât se Elena a murit la 43 de ani. Și eu sigur că se înhinise emoția este aua cu noi. Am nădea că va să avem puterea să adrăm un lucru ți prindi. Că mi-ndoscu că prindi să adrăm ca unăturie de misare pentru sonii este fel. Vistipsescu că noi am abonat cu hitea este să o avzăm Lena și vă spărtăsesc să dăm cale la cânticul care este apredus pe armonește de Larian Teohari. Este un cântic de cărții. Este un cântic de gârții, apeluz de Larian Teohari Armonește și interpretat de Lena. Încă o oară vă zic să aveți aici că seari la noi maca iscântiori sighinsea vana putusească, va scaftul cât cam cali și snadră în lucru. Cartea e și albinușie și cei care ci lăstăsiră trăia Sfântul Ingamini, Ian și Chira Mansu. Lena era nepoată de frate al Ian și
și minte să-i dau zborul lui Aliac să ne zburască taifa Manțu. Vă părăsesc cu Chira să ne zică poema mai alenca de la frânza 40 carte. Ți îngrăpsi Lena Maisa, a cui nu o poartă, a care nu o cunoscut că ți-e intitasi samintea. La frânza 40 este poema asta mai alenca, ți băgai tu prota carte cu de-a cu un textul trăpapsul de la Dadă, Tachi Canciuiani. Hai să-i dau texte care sunt la altă carte, sunt nu știu prota carte cu mai alenca la frânza 40. Mai alenca, ei sită, a cântoasă amare, porți tu-ți gaileazi pe păltările tale, îmbărțătesc cu vreare lumea tauă, dai vreare și peste. Nu-i dure care stuseare că tu te-ți-a dat. Mâinile tale, Ilia lucrul ți va da. Ochii tăi, pira vreariei și-a câștigă. Ți-acați tu mână, să ghisește, da de-a fisiei, ție care stuse. Portretul Elena, este tineri că purta numai mai sai, și nu cunoscut, am o cunoscut de toate permituserile fratele Aliani. Și încă găsi și un textul în femeile de Germanie, la apare și cadrul a Marisai și o acuție anunții. Iar vreau să aduc moabeta tamam cu mama ta, Lenca. Să-mi dau zboară trăia și tră soia voastră. Și tră francul cu simplă. Îi poartă numai, ca și cum ea de la rămâni, când s-a din picioare, din partea părintelui acasă. Mana muri mult la unia, la chiar de 64. Tatăl a murit Maninti, la Elchia de 57. Și în moarte, inima nu ajută și mă soțul. Vreau să zic să-mi dau zboară de eu sunt o altă ținere. Mama avea soi de la Stavrăsiță, de la Perifana. Numai ei, de fapt, era Hagi, de la Hagiazi. Avea multă soi și noi. Tora, de când ne adărăm și noi ADN-ul, ies daima soi de care se neamă Ana mea. De partea tatei Manțu, noi când eram mici și atunci... Era de vărgărie, nu? Mama s-a mintă Inga de mama. Era soi cu Larian, știi că l-avea Larian pe Perifan, avea un pot, cum zici cu Perifan. Tati s-a mintat cu vărgărie, Giumaia, azi zice... La Goi. Era Giumaia Ordinzeasă. Cu Actima ai trecut amintată la 1912. Țin minte ție pe Mituserea că avea 12 de ani când zilă depuse care deci vă zic că la anul pastrănghiți, strănghiți a hurchire de atunci spovedit Macedonia. Tati s-a mintă, cum zici? Jumaia, trecut tot cu idul anul, știi cum era, în cărți, atunci cineva, când ajunseră în România. Ce fumeari acolo? De partea tatei era 3 frați și 3 surori. De partea limană erau 2 frați și 2 surori. Manțu știm de Iuhinii numai de familie? Manțu știu că e multă soi Manțu Tugărții. Manțu, spun să zic, Manțu și aflăm mulți de ești de ghios, mai ghios de Ianina, pentru că de Italie, din portul la țării de Igumenisă.
e atunci tu Germania nu mai este. Doar, cum zici, când eram noi nu ne căutam să-și măcar tatăl meu, papul meu de partea al tatei, eram mic, 6-7 ani, nu crescut cu papul în casă ca să știm mai multe, tatăl măcar chirum multă oinea și nu pot zic că știu multe de... Câți frați surori fiți? 2 frați și o soră. Sora mea și-a murit tot cu somnul, tot cu probleme de inimă, multă oinea așa, 69. Și fratele care e aflând sora Lena, este maric, mama? Deci sora mea era la mare, la 3 ani, 4 ani după sora cu fratele meu, și 3 ani eu n-ai mai negru. Era mai negru, cum se țeamă. Să nu dau zboară creierul, frate, tu. Noi, măcar chirum toate multă oinea, cu multul greu, părinții se le-am opus. Și cu multul greu, eu chirui tati când dau examenul de admitere la Politehnic, fratele meu era studentul, sora mea era studentă și trecu multul greu. Zicem că Lena e fapt unul din noștri obțăți, Constanța Cristi-Psescu. Tine fuțiști din România, obțăți? Lena avea 2 ani, fratele ei 3 ani. Fună despărțare atunci când știam cu pasul. Dizeam, sora mea era notată că în German pe Germanie, ca oasă nu mai știam că nu va într-o. Și cum cu Germanie s-a dus fratele, părinții nu până nu aveam, cum zic, arăs de germană ca să dăm cu mea de adun, atunci minte era selectul Americii. Și nu știam când va avea nepoții. După câți ani am văzut Lena? 90. După 8 ani. După 8 ani. 90. Era fetică. Era fetică, avea 9 ani, George avea fratele 10 ani, dar apoi peste un an vine retul Germanie și dură mai mult și după aia vine 94 și dură mult cu Pensachira, eram dat în Japonia cu lucrul, tot trebuia 3-4 mesi și după aia revedea. Nu era problema. Vati bagherea tu mă vede, știu că te stohinăm. Nu vreau să zic că atâta... În cheamă, m-a spus în scandul la lei de Anda era mică. Cum vezi Anda era mică? Vreau să spunem de acord iar. Cum era Anda era mică? Mică, cum zici, la 2 ani... Zori, să ai o imagine. De la 9 ani când era un lucru care poate o marcat tot bana, zicem așa negativ. Elena știa multe, vrea să dară multe. Căuta daima perfecțiunea. Și este, cum zice, tu Germanie, nu știu, în limba română, avea de suflet și un minder vertical complex. Un complex de inferioritate. Deși lucrurile erau multe. Și este, știu, pe șchira, de multe ori, și mine mă aveți, era greu să o lăsim. Ea a stat daima la toate și vrea să-ți arătute. Și nu vedea... Este un lucru, cum zic, ca o lingoare care e de suflet. Mai ți să avea. Și este, poate, cum zic eu, marcă partea pozitivă care era după ce e crescut mai mult și a rămas în Germanie. Chiar ca un om, cum zic eu, este greu, bănesc să dau o cultură.
Elena se deșteptă, m-am mânat când o adusem la introverție, atunci intră... Va să zburăm acolo, în momentul ăsta. Eu acum, pot să că au crescut Elena de la 10 ani, că atunci s-au cunoscut prima oară, după Revoluție. Ajunsem toate la Dar ți avea Elena de atunci, din mică, eu am duchii care vrea este de artă, de cultură. Și apoi, trecând 2-3 ani, oare să duc Sighișoara, era țară de teatru. Când era elev la liceu, era tot o trupă de teatru și am intrat un premiu de Anglie, în limba engleză, spectacolul de teatru. Și astea se zice ani, nu era un complex, era, cum zic eu, era până vrea, îi se părea că anual nu poate să vitisească țării ceva, ea tot îi livrează la dară perfect, sigur prota la engleză, sigur prota la germană, să la dară tot, decât nu era nimic. Vreau să găsim o poemă, Suflet mușcadan, și m-am zis cum îi băga și în părmania asta. Zborul mușcadan, eu câftai zborul, tu dicționarul câftai și nu este, nu știam de la, nu știu, în casă, mușcadană, țihii mușcadană, vă zic că lați, de acolo te risești, scălăturești, nu te acasă locul, nu? Și Elena și era, oare să multul să vedă locuri, să tare. Câte ori îi luăm telefonul Nicuchirului, Marco, eu, Elena, și el o zbura românește, mușcadană. Și suflet mușcadană, se pare... 38 este. Mica Nora, asta e părmania care îi băgă Chira și asta e poema care îi îndrepsi Lena și îi zice Suflet mușcadan. Suflet mușcadan, alas, casă, amaiu este acasă. Tu zboară, tu căță, tu eco, suflet mușcadan, noi isihie, Ihea nu știi, am auduchești și ajungi acasă. Tu loc fără chirom, fără rațiune, fără bagaj, liber, Efcaristuse. Și că a adus aminte Iani cu momentul acela de Domnului, când lumea se la niciu, poate că găsesc cu să adrați dorii, o rememorare la momentul acela care îi spune că fu un turnare cu doamna Elena. Putem să găsim din carte. Deci Elena este proză, se cheamă Iuțidoșiuva, acasă, Vatra și Fumeaia. Fu un concurs, una streseare literară, Stuttgart, cu tema, ți vă zic, acasă, acasă. Și Elena l-a propriu premiu cu acest textul, eu i-a zburaște mai de bana ei armânească. Alas, acasă săhi, luam țantate, catioară, că tu turnam de la vreo discurmare priimnare. A este zboară sunt tu limba mea de zadă armâna. Mi întrebam, da, emația asta cât o horie acasă, atât chirou, cât mine ca cinemean, nu para mi duceam de alihi acasă. Zbura și de experiența ei ca fetică la liceu, cu Stanța, eu nu-ți duchea 100% toațea cultură și toațea lumea, zic așa. Vreau să aduc aminte că Lena aduce aminte obsesiv un agudere de la colega ei de la Cilimeni, care zicea pactul vinde ca și cu aracet, tu zari. Și asta mă cărtea multul. Timinica Cilimeana este zboară, îmi frânzea inima și mi ducea până de acolo, nu-i matavoi fara. A este înțepături, ți le duchesc cu mași Cilimeani, iar mântul suflet până ajunge o mare și mă nevoie făchești să-ți le minduiește. Te-ațea cât fui Cilimean, că dar nu vreau să fițând de fara mea și te-ațea nu vreau să zburăsc cu limba. Am aună de lihea mucană română, tot nu mi feci și alam să Cilimean putea să-i pagă din minte ca un soi de ilii, cu care puteam să-i vedere de țină. Fără Zduchescu, filiseam zboară armânește și ei și-a râdea. Eu filiseam și zăsele zboară, fast friends, te-ațea că vreau să ceva, ei nu-am găsea și-ți vitiseam o vechea. Ușuteața popului al meu, rădăsirile lui, le aflai când ajungi la Ilichia de Inghițani, când la Liliani cu Tedachera. Care pânară tu Germanie, viloară pe Mesovo, Aminciu, tu limba mea, dară tu Gărție.
Acolo, ca fian, dezvoltește una adunare a armonilor și atunci atimini fu una experiență adunarea horia. Videam numai strani din multe lihoare ți portatul de ifani primili, jocuri și muzica ți am suna melancolică, giroasă, am avzat cu cări limba mea didală. Limba mea didală, în zicnare perfectă, îi dau culturi, gățească și romană. Există ai înțeleg? Limba mea didată, care chero de ingheța în libana mea, nu o zburăi, teațea că vreau să iau parte de altă cultură. Ațea care zățea că nu iau parte de ea. Cum schimb, atunci aduchii, se vrea zăgă tate cu zboarele lui, alaz, acasă să fie. Toațea minută aminciu, tu mes acorului armânescu, cu stealile peste capul meu, mi-e duchii pe prota oară acasă. Toațea minută, mi ducheam parte de un întreg, de o cultură care, tu ficiurame, o ducheam ascuntă maș cu fumeie. Plânșul, te-azea că mi duchii ligată de maia mea de partea tatei, ți portul numai. Ligată de un magic trecut, am și prezentul de un oară. Liheamă m-am mânat la 2011, dar ți ajung și Freiburg la universitate, eu. Atunci era Centrul de Limbă și Cultura Română, eu lucrai de adun cu studiile meu la universitate. Freiburg fu de mine ca una casă, ținea lepșu și mi duceam că eu apropiată. Teta mea mi putiză mușcadană, un zbor ținut postlutornul tu germană, în care va zic că omul care dai mai este pe cale, nu l-a cat să locul. M-aș mutresc cu bana de cânătora și este. M-aș prezentul în bagăzorii și cu cicioane prirop, și am ațea să cheamă acasă. Am înmușat cu mea unei cuchiri germanul plin de breare și două fete de mirache și Ana și Luna, care mi țin prisăiestul loc. Am asufletul al meu, rămase călitor, pică eu. Și tema lui ștui concursul era ceva zic Heimat. În limba germană Heimat este un zbor ținut, nu poți să treci cu altă limbă cu la Heimat. Nu este mașpatrida. Heimat este șvatra, este un zbor mult umșat și mult umplin cu multe norme. Zățea Elena Oan. Ei sunt de mare semasei de zborul acasă, Heimat cu german, cum zic Germania. Limba de dada armâna cu zborul catețu, teațea că la Centrul de Limbă de Freiburg au văzut că întreia mai multe, strec mai largă. Pentru Sonii am o poziție că Heimat este pentru Sonii cu chirul și fete. Exact. Limba mea de dadă bânează-mă aminte cu fetele mele, așa și identitatea mea. Când fetele mele va crească, va smeduiască ideea ca mine, tățeați este Heimat acasă, nu știu. Au alea este loc, l-au avut la sculie, au soață, soț, și cu toate astea, ea le duchesc cu că sunt o altă soi. Și Ana, fata mamare, îmi zice mai multe ori, mama, noi nu chemăm în femeie normală. Tine spune altă soi, zborăști altă soi, te lăsești altă soi, eu sunt mărântul sâinea mea. Cât ghele pot și limeanii duchească, cât avertul zboarele lor. Vera este, vă rădusem tu gărție. La ale cu teta, un mirache, scărgăm de zloc pinduri. Și fetele mele vă schimbă cu noi. Vă rădusem amiciu, vă împânează și Ana și Luna. Ideea deșteptare, ți-o până eu la Inghisani. Magari fata țara mare și Ana, ideea numai ei va fi apropiată. Și Ana poartă tu numai cultura noastră, o pătițăm după numai fetei de Tumita Armânescu. Și o mult curioasă, vezi vă duchească ți-a acasă, Heimat. Și tora... Sonia care tine sunt un cadru și au vedeți un cadru de Aminciu, care a spune este un momentul magic. Lena avea Inghițani și ațea fu hopa de bană care o alăxi și o turnă cât lumea armească. Îți vedea niște motrita ei și intensitatea aceea de pânare, una altă pânare. Una mică adăugare la care să-ți oferți în prota oară cu Elena Aminciu. Este alăxită tu stranile de Aminciu, scârsim mult și jucăm cu noaptea până la final. Noi aveam adjunct acolo și nu aveam de năsit în hotel, că era mult greu, luăm Apofa Saonia, nu aflăm în hotel și de năsim la un armână, la Luiza Ghica.
Mureau aș vărânzați ani, era una mneare, tineratul, o mneare, cum zic eu, un pierdit de mneare. Și dea de stranile Alexei, o învis cu Elena, cu stranile armânești, și zise, fiată zilnic am cu mine, o luăm în parte, du-se-l tu în udici acolo. Nu știu, ți-a zburăt cu mnearea ța, Elena, bine, era altul om. Și câte ori mergeam Aminciu, o vedeam lui Zaghic, avea un magazin cu lucruri vechi de antichitate. Zic că și ațea poate agricământul, nu știu, fu ceva un mistico atunci. De pandemie eram Aminciu, era și Mara acolo, cu fetele, cu Șana și cu Luna, și prota oară. Mai multul Luna, dar mai avea întrebările astea. Mama, în afară de papuiane, mai Achira, papu, Maia, are șansa noi? Asta era problema ei, are șansa noi? Și masa îi zicea, cum nu? Are atât tu gârții, acolo, și lumea nu putea să lochească. Când ajunsem Aminciu, și-am zis, nu mi-a zburat, vrut să-și cumpără un secate, și masa a zis, intră tu ducheane și întreabă. Tu să intră și să-i ciudusea, că nici să putea să zburați carmânești. Și zicea, mama, au aia astea română la, au aia văsilia armânilor. Deci ea avea, dinică, de la 3-4 ani, avea este ideea cu armânie. Și un are ideea de la altă ideea de 5 euro, nu mai știu, și de-am la mea să ideea de... Ea se părea armânescu, că ea nu știu atunci. Deci tot timp la ea se fixa pe lucrurile este, Dana și zicea. Când le adusem aminte fetițele, poate vă înțelegeți să-mi dau zboară cu chirul Marco și te dau lui fete. Eu v-ați găsesc cum cheamă Șana Dascala. V-ați găsesc pe mine? Șana Dascala. Când duplicisi facultatea Freiburg, am găsit o lucrare de limba armană și irlandeză, înmutrit între Catan de Salor Alță. Sistul meu iarașnică este, ta sam născulii ciunimeni să înveață daule limbii. Dumnezeu îi dea de o fată mintimenă, și Luna nu era mentată atunci. Dumnezeu îi dea de o fată mintimenă și durută Șana, capitana, cum îi zisem noi, care a făcut să înveață ciunimeni la grădinică ei germană, limba armână. Bună ziua, îi zise, mama, o ambesc Maria armânește. Și mine zice, și ce zboară mița pântoara? Șana până se gabă, bunelă. Ești mesă, am anumat, așteam cum zice la mesă, la cățut. Și mine a întrebat, știi asta, dar când va să știi că este zboară. Și Ana până se va înveța alte. Îi se umplu inima de harau, ta sam doar zboară de gura ei. De când o să amintă, o zburui mașa armânește, o băgăiatul grivate, mași cu permite armânești, să permite cărți scoase de la Societatea Culturală din București, permite de armânamea de Iuxidor și permite armânești de zămane, și Ana le știe toratul. Isla meu este delitător. Am zis noi, membrii la Societatea Culturală Armânească, cărțile agrate din noi sunt felicite de Sfântii Date să-și înveață cilimele armânești. Și noi năchirăm pistea de noi. În greacă nu curloață. Cărțile astea dau de permifia terminare din Cidou, este avea de proiectul avea de Halciu Sima, la care lucră mai mulți oameni. Și permifia armânește de zămani este proiectul la care lucră Mirela cu Chirața Gheorghe. Vreau să vă zic lucruri acesta, să-mi cheamă pe Rifa, că s-a dat de lucru la Suțată. Cum este Marco? Îți cunosc cu Niț, de când am era Niț când, așa este, când Elena Cius pe Freiburg, avea o soață acolo la facultate, dus-l la și în parte de el și acolo cunoscut fratele a soției ei, care era mare. Sigur, din noi venite ciudei și erau, îi cheamă, cântiți, zic, și cât mine și cum noi, că un bărb uitat, cam după ea, mintea ei, minduiam că să așteaptă, ziceam, mă duc la urmă. Vrerea de să este vrerea a mea, de daima și... Și pentru Sony, care este un an și luară situații
cum se zice, cununia civilă. Era Constanț. La Constanț, este Sfântul Constanț. Constanț care la... Trei Vasilie, Betea cu... Care la Austria și Și ați la Podă. Că ea e amitată cu Stanța. Și Constanța cu Stanța. Și ați Elena Manțu amitată Ghebora din Constanț. Nu Constanț, Constanța. Altă Vasilie. Marco este... Marco, sigur, atunci când s-a cunoscut Elena Nica era studentă, Marco avea vitisit, este farmacist, studia farmacia. Marco îl cunoscut mai mult după Țisloara, atunci mergeam oaspeți, ei la noi oaspeți, una femeie, Marco adărătă femeia lui, tie Elena știi, tate, asigurăsiți. Este un, cum zic eu, ca un german, ahoria, cum sunt toți vizuți partea din Germanie, acolo landul estului până ei. Este și un zbor care zice... El este Schwab. Schwab zic șpară, Hoitlerbau. Economisea, dar sunt mulți case. Și Marco Vântora mută la o casă. Și el este un femeie mult tradițională, mult conservativ. Și mi impresul că este la Alexei și la Elena, că e cu baza este, cu temelul este de acții, de valori. Părinții al Marco sunt mult investimenti și în casa lor, de când nu intrăm, fetele ca fioara au gustarea, ninte ducă la găzinică de la sculie și daima au nănică regeai, cafețou. Zicoși, că nu știu noi acolo, Dumnezale, care stoc mai era cu papuiani sunt oa. Și crescutul lumea este cu valori, cu axii. Și asta e mare lucru. Până lume... Poate păcăsescu să-ți poema Haristo, că am dus și aminte. Este Până poema care ieși de carte. În lumea acolo, Germaniei, valorile, axiile, chiar. Este o catastrofă, că se bați în măr, nu puteți mânduiți astea. Mai iau tihea, că sunt acolo în Policini, ca Stuttgart. Eu duchei, doar așa când cu fornia câte lume, Elena, duchei cât de aproape sunt oameni, cum se ajută. Este ca vârchiro. Este ca vârchiro. Da, să știți în cheamă cum este organizată cartea, tot sunt băgate poematli ale Elena, de apoi sunt eseurile. Și tu partea de Sony este, nu e tu partea de Sony, treia parte care e mai mare este teza ei de licență, va să zboră la cheamă tia. Și partea de Sony sunt o zboară zise de soț trăia. Prota parte este ația de poezii și prota poema care descrie este cumată este Haristo, în care spun Tama el. Sigur zise chiar de aia cu plăcăria ația să Hristusim că ți avem. Asta vă zic că poema asta Haristo. Haristo tisoari, ti vreri, ti lăcăni, ti birmifi, ti bană, ti oameni, ti zboară, ti cărță, ti stihuri, ti iho, ti joc, Haristo, ti Haristo. Și că himaua, hai să găsim așa în baie de poemate. Nu ne avem și un scânti, m-ați vrei și să vă zic că ăsta care e apoxia. Nu zisi de Anavra și Chira și Neam că tu, Lena, erați-va
melancolică și meditativ și iscăpiori și poate depresiv în sportare, sticurile ațelei de oară când o duchești să că bana n-are noi, și că oamenii alagă în aliurea și n-achi găsesc cu țiva de toată bana asta. Vreau să găsesc una poemă să zicem, din starea asta. Tahina. Îi la frânza am spălădiți. Tora, tusihatea de Tahina, imna agonisit oameni picări. Iunec, ți caftă. Nu au chiros mutrească învăliga lor. Sunt totul lumea lor, de multe ori virtuală. Ecranul la telefonului este dinaua lor pistei. Cu lucruri și oameni cunoscuți necunoscuți, caftă zbânează bușat, isih, ama aproache mași iluzii. Tiții poate sibă maghine. Cel mai toate poeme spun un spirit critic, așa, și care nu este efharistisit de bana asta agonisită, tu care în chirem. Vă zic, m-aș un stih dintr-un poemă, care se cheamă Morgenstund hat Gold im Mund, Sihatea de Tahina e palmă. Mai stihul din Soniu, vă zic, că ți te agonisești. Asta mă întreabă Elena. Va să ajungi acolo înălțul. Și era și el. E. Dar eu nu sunt vrea să mă știți. Uite la draune și măcar și tot. Zățem și una de toamnă negură, la frânza 12 înviți, vreau să zăstim. Vom zic pe mine? E. Mine mi-a firesc cu zic poematic, nu para, n-am structură de poet și n-am duches cu multul din ritmul a poeziei. Negură în afară și înăuntru. Sumedul cățu pistiloc. Mușatele frânză galbeni, hasti malmă, plânge tu loc. Cad prin burânga lui și cu fric se că-și da bana, a mașinida lui că vârvoare diznău, vasibă diznău alti, tu bana. Hirolul treații, când-u isih, când-u camazurlu, noi trițem de adun, a gârșinda lui câțiva mestiti daima. Tu minduita că hima oata să atrăm țiva ți nu chiari. Mutristi mușat, la și tu zburași de toate iluziile pe care him a cățați. Noi trițem de adun, a gârșinda lui câțiva mestiti daima, tu minduita că hima oata să atrăm țiva ți nu chiari. Și cu aiste minduieli, trițem fără zduchim, că bănăm de arihea a horia de noi. Am clidi ochiul și vă aveți maghinii, dânăsea halatul din afară și vă asabză maghinii, și de apoi înțății, tuti trec. Sticlul ăsta revine obsesiv și pentru Sonic poate ne da și unul hitrini, cheamă taxiratea asta care se adră cu ea, poate unățuă și ponul la streacă. Și la una poezie care mie nu voi mult sufletul spirituale, este mai lungă, vă divesesc cu bitisica. Patrida este acolo, eu sufletul este acasă. Patrida este acolo, eu sufletul este acasă. Am legat din breale, bani de adun, fără zboară goale. Patrida este limba care deschide poarta pe o nouă cultură, ama care nu va să ajungă ca neoară, ma că nu te deschiste ea. Terțea, că tu este lume, tu-ți și luxem. Și Elena avea și zborul oțel o succem, oare seamă o dai mă dățea. Că această vreare termina miște limbă la Elena era atât sănătoasă, atât doasă, că multe ori zicea, fără de altă, bănatul lumea germană, mai a bănatul lumea ei, lumea românească. Și a spune unde cheamă un pesimist, zice-ne sunt eu, culturile pentru Sony sunt nu incompatibile, ama sunt o ahoria. Și ea ducea în cheamă învirinată din una lume, în cheamă m-a înclisă
germană, mapsân disclisă a națiunii. Cu litare vreau să zic că alătusi Aristonul este protapoemă din ciclul, este suflete călătoare care a putea ști tamama și suflete călătoare nu au partidă. Deci un alt articol mult mare pe două frânzămări de ziua de lângă Stuttgart era tema cu limba de dată. La Café Anti Ziua Națională, Elena îngrăpsea tu ziarele din Germanie, câte un articol chiar noi. Ziua noastră. De Ziua Națională. Și motoul ei era Eine Muttersprache, nicht an seine Kinder weiterzugeben, wäre für mich ein Verlust. Asta era titlul la articolul ei. Una limbă de dată, se nu este dată mai largul la cilimeni, este de mine un mare chiardere. Asta fu motoul ei. Și asta este băgat toaburii la carte. Nu băgat la carte. Cum zicea ea, este proiectul meu. Din fetele ei, și am ști luna, să dați armânește și ca un... Eu nu cunoscui altă dată ca Elena, care să zburască zouă de când era Nixoltă Fușeana, când băga CD-ul ale Florii Ildescu Cășeana lu ștea până și aminte, avea scoasă Florii CD-ul. Și ți-am Elena, dar cumva nu prinde de gândul să amintă și Ana mă ducea țiva fără de altă. Ea divesea, permite, permânește. Și numai așa este, pentru că ea socre, e în lume germană, în casă, ea cu fetele, așa. Noi de multe ori alătuseam un zbor, ca să aplichisească fetele, alătuseam și un zbor. La noi, ce-a dat cu fetele? Prindea fetele să știi, vă spun noi. Și ți-mă așa, și le băga, le-a donat un propriu somnul, ca fi seara, ca de când să amintă și Ana, până ziua de soni cu tata nostru permânește și cu cânticul câte steale sunt dulce, luna moi, luna mea. Și când îți duțeai văroara și armâneam noi cu fetele, păi nu-ți băga fetele până nu le cântam câte steale, tot la Năbiță și Marco le cânta așa. Marco, ți zise Iane, Marco, cum zic, la el, noi, era ca nipotul nostru, este un ficior mult durut, un ficior mult aproape de fumea, este un familist, cum zicea, și cu o mare, mare responsabilitate, nici nu avem zboară. Cum să zic, este un german atipic, este tradițional, conservativ, cu lucrurile clare și tare, știațea, ne persim măcar atât de harau, că știm că fetele sunt pe mâini bune, dar să poți să crească, să ajungă 18 ani, să treacă și acasă mama lor. Mă întâlnim iar la poezie, vreau să păcăsesc cu Andreea să zi, ne cheamă să ne zburască. Am zis că Lena înviță Freiburg și cu acolo 6 ani. Fără 3 fete a mâinii acolo la Freiburg, la Universitatea Albert Ludwig. Prota cu Andreea Nisoșinski, de apoi Daniela Marzavan și de apoi Lena. Andreea, vreau să-mi zici să-mi dau zboară Lena cum o vizuși ca colegă acolo. De Elena o știam de liceu, de Constanța. Noi fumăm în toate clasele la liceu George Cărnăscu. Ea nu știai, da? Fumăm în liceu. Aveam în engleză în limba taului. Atunci la Iliațeau eram grupuri diferite, nu prea eram mult bune soații. Eram colegi, dar nu eram soații. Noi aflăm înapoi Freiburg. Vine, cum zicești, vine Adina și prima, după mine vine Daniela Marzavan, la de București, iar a treia fu Elena. Iar Mali Vasil, Jăsi când hițaua la centru, zburăți mă și armâneaște. Noi ca nu zburam, armâneaște de acasă, poate mă așa fluent, zicem. Am Mali Vasil, Jăsi zburăți mă și armâneaște nu altțiva. Și atunci noi am urhim să zburăm armâneaște. Deci până tora, noi cu Elena și cu Daniela zburăm și am rusim armâneaște, daima. Și
Freiburg-ul descoperi pe Elena și Timidii, nu știu dacă ea nu știu, era eu de acord, Timidii, Elena fuca unul lilici în Freiburg. Se descrise foarte mult în Freiburg, se vedea că oare seamă. Cum am găsit și în textul meu, viță germană mult românea. Și poți să că noi trei, Daniela, Elena și mine, ea era n-ai mai atentă și n-ai mai dărut te zboare. Noi mai alexam zboarele, mai gățam un zbor românește, un zbor germană, mai Elena nu adera doar la toți. Elena știa toate zboarele și dacă noi țineam ceva, imediat ne corecta. Alt lucru, ultimul și pe care la Elena era că era un crat xen, care ne întreba de veneți. Noi duceam din România. Că continuam, bine seama acolo. Nu continuam cu Daima. Ghini, tu, soța noastră apropiat, știau că Himar Mani, știau toată povestea. De fapt, la Elena, tu căminul studențesc, tot căminul știa ți sunt armănii. Toți știau. Bine, cu continuarea cu Daniela, noi ziceam, venim din România. La Elena, ce poți zice că Elena floare nu zice să hiu din România așa hăt. Elena zicea, hiu din România, ama, hiu armână. Xenii nu știau ce sunt armânii. Germânii nu știu văd ce sunt armânii. Și atunci, Daima Elena a curheaște la istoria armânilor. Deci mie poți să cu mâna pe inimă că ea există Dumnezeu, toată lumea, care ai cunoscut pe Elena, tu Australia, Canada, tu Spania, tu Irlanda, care știu mult, Ghini, care sunt armăni. Și există datorită Elenei. La limba si vă băga în altul lucru și cu revista, nu? Ne băga și cu revista, să ajutăm cu revista, da. Și atunci căutați zboară neurologisme, vă jucați în hemă, pentru că vă începsește lucrurile. Căutați zboară, Daniela. El are Vasilevu ca un papti, noi am avut mult ambetan din noi și ne-aduc aminte în cuvântul vrare, cum ne adunam la centru, cum zburam, zicea el de experiența lui și cum ne-a dus de adun. Și cum zice, și Elena a avut experiența lui, Ciunirii din Pogălniceanu cu Stanța, Daniela București, ne-a simțit la Sculia, în română. Poate armâna nu era atât de activă în bana noastră până în Freiburg, când atunci, practic, Ghini la noi cu Bănceanu, cu Maia, cu Pampățești, la noi s-a spăram așa lunaștii. Dar cu școala și așa nu mă tanguram chiar ca fițu, dar cu Freiburg, da. Armâna mult important. Și mata vreau să zic că am recunoscut pe Elena voi. Voi m-aș să dar în scăpi observații ca și Alexandru Tine că ea avea ca un dor, că tu nu arătu poemele pe care le aghivăsești. Și voi mine să zic că Elena era un om mult ahândos și profund. La Elena nu exista superficialitate, nu știu cum să zic. De multe ori eram cu lucrurile mele, cu problemele mele, mi la urmă câțau probleme și așa, și când zburam cu ea, parcă mi-a zicea tunul lumii, importante sunt alte lucruri. Cum zăția, crearea, disciplina. Elena era mult acăntoasă, Elena era mult sinceră. Și Elena, Timini, era un om plin de lumină și de vrare și de bană. Cu mine, cu oricum pe Elena când juca și când cânta.
Mine așa o știu pe Elena, așa o am tot suflet. Și că ducherum prota și prota te mine fără dau lovituri ca să ca și prota să chiar pe Elena, că știam de, nu știu, 30 de ani, nu știu de când știam. Să chiar pe Elena, ca de mine nu fun soață, de mine Elena fu parte din fumeaie, mine așa o duceam, fu ca una cu surină, Elena, că vine în România, vine la mine și de la mine. Mine gândeam la ea, că relația noastră era mult peste cealaltă, eram soață, zburam mult des. Ne ziceam totul, deci prota fu chirui soața și a doua mântuiare fu chiar de retearnă. Pentru că dai mai ziceam Elena, mine nu știu altă dată ca tine. Elena zbura cu fratele, adică mine știu cum este mult greu. Hitul țară să zburască altă limbă, de a vorbi de tine, știne să ai vrerea acestea să-ți aveți cilimane armenește. Mine nu știu altă dată ca Elena și fratele ale Elenei zburăsc, adică găsesc cu mult mai bine armenește ca cilimane care venați în România, ca știu mine. Nu generalizez, dar fratele zburăsc extraordinar și Elena era trup și sufletară. Elena era postă, lumină, vrare, haram. Aceste criminele. Vreau să dăți în seama cum atați din textul care îl găsești cu filigianele. Da, deci, la țară filigianele, culmea am din Freiburg, de la un flomarkt, de la un târg de antichități. A cumpărat niscălte filigiane, dar cred că au doar, nu știu, 80-100 de astea, țele de monedă veche. Pe care când ne turnai în România, le luai cu mine. Și am mine de un sufragerie, am vitrină. Gine, Elena, când vinea la mine, cum era ea perfecționistă, mult unic cu chiere sau cu ca Alexea Pitudă, Alexea Mune, nici acest nu bațaua. Deci era mult implicată și ea a văzut în vitrină filigenele. Ațele care normal erau diferite de alate pentru că erau vechi și așa mai, cum să spune, de podă veche, dar mai aristocratice, că nu e nealți vor. Și le vițu, Tahina, când vreau să bem cafea, când era ea la mine, protaoară mine aveam filigiane normale. Și deci, hai, Elena, să bem. Deci, nu din acestea, voi din ațeale. De ațeale voi sta. Și atunci, așa, rămase ani de țări, când vinea Elena, că mine nu le filisesc altfel filigiane la țeale, m-aș cu ea, filisam. Și scutam filigianele, adera. Apropo ce de să știi, Chira, când adera Elena în measă, era totul în postă, că avea un punță și un text, pe care spune șuteață. La Elena nu exista schibul, lucrurile așa adorate. Elena avea, cum să zice, avea aplicare, spune o șuteață, spune estetică extraordinară. Și ea, și zicea, Andrușca, ca așa zicea, ea scoate filigianele, scutam filigianele și cam cafelul. M-aș cu ea. Andreea nu vă zice, am zis că tu ai născut că când îi singură își bagă fizicii să înțelegi și... O cheamă de la mine. Da, de mine fu mult rău. Mine, ca eu, sincer, nu realizez linga. Sau nu voi să realizez linga dispariția. Și exact, că mi s-a dat răzor de Elena în rituala meu ca scot. Hai, stau mulțumim, Andreea, că veniți tu asta la noi. Cu multă vrare. Ca să o aducem aminte, Elena. Mersi mult. Vreau să întreb Chirașian cum
lucrat la carte, e idoliu la carte. Sigur, textele sunt ele. Era și de ani la carte. Pe cartea Chiola Elena vrea să scoată înainte să avem creparea care o avem, o zburam daima cu ea. Și că știam cum va fi cartea, nu? Cum mesioară. Ea avea. Avea, normal că avea. Acât o când zice Elena, când o să scos cartea, băgăm și studiul la ei, care este chiar la care l-am găsit, la Inghița, sfatul Piani, analiza de limba ghelică, irlandeză și armână, ca situație politică și cum sunt ca limbi tupiricliu, este de ciudie și adă toată ziua când Mutrescu nu poți fi și spun că era când obitise facultatea. Coletarii sunt 100 diferență aproape, 90 diferență. Și este un text mult obiectiv, asta este mult important. E un text obiectiv care poate să ajută mulți tineri să-și adară un Noi, ea ne băgă una notă acolo, că s-a lăxiră multe tu inghițani de când sigur, textul e și valabil. Și este și mult obiectiv, tu să că nu putem pentru Sony să utilisim paradigma irlandeză între armâni, că ți că acolo pentru Sony un crat, după Xana, reînvierea la limba asta irlandeză, gaelică, și că un crat am după lucrurile astea, fu ananghe de 100 de ani, ca să ajungem la situația că tot engleza este limba laima Irlanda. Ama este un bian mult interesant. Seaua pe căpachea este, băgăm un citat de o profesoară de Irlanda, sau avea cunoscut Elena Feță 6 mesi și studie limba ghelică. Și a zis că studia acolo multul ghini în Irlanda. Și zisea și Elena, cum spunea că este peperună, spirit liber, care vrea mult natura, istoria și n-ai mai mult vrea limbile mapțângul felicite, ca acum armâna și irlandeza. Elena, ea știinise tradițiile armânești și vrea fără de aradă limba de dadă. Daima admiram, tiniseam la ea, legătura mult o streasă cu pupănii, cu străpupănii. Eroia ei era mama de partea tatăsului și papul de partea mamei. Papul, cu care se ducea mult legată și cu care zbura daima de cașul de capră. Așa cum era papul, Elena era mult mintimenă. Toate istoriile ei, ți le spuneam, erau legate de pâinea ei. Elena era prințesa noastră macedoană și, mă rog, au ațăți ea cu limba ei, cu limba ghelică. Dumnezeu, sufletul să-i hibă daima de atunci. Dreaptă. Când adusem aminte papul Tachika Cioiani, este și cu cadru cu el. Este un text ahoria între paplu. Zițea și, la frânța țință paplu, tu plinidrea lui Ticheri, marea hândoasă este dinaintea ta și afli isihia multul căftată. Nu este ananghi de zboară, maș minduele sa chegăsescu, dau sufleti ți-a zboară turului. Paplu ni știi tuti, te ațeacă că li până tuti. Și de-a poate zburaște mult dintre papsul ăla. Deci de-aia papul Tachika Cioiani era, cum zic mine, era Elena fără de altă, când îl vedeai un simbol de mâna mea, era extraordinar, era un om, era mult ușat, era înaltul, Elena unzea câte el, ochii negri, am intrat Dolia, Negaveria. E pentru seama că odată să este Beliană, e. Și papul Tache, când era cu șeapă, cu chirola comunismului, și tot am cumpăra locuri. Și toți făceau și cai, râdea. Papul Tache era cumpăra un loc, loc. Tot aveți o că... E că fu lucru bun. V-ați vedeți, textul mușat este cu Tuzla.
Este un text în proză, dar mai este aproape o poezie. Eu, Paputache, aveam cumpărat în loc, de-a cu frația lui, era Ținții frații, se pare. Ținții frații. 4 frați și una soră. Sora era notată. Și am cumpărat tuz lacul, pe melul lacului, am cumpărat Toate grajdurile de la gospodărie astea colectivă. Și am împărțit. Și am împărțit locul și a durat mutare și alte case acolo. Seminare în Poini, Imiși. Vreau să ghivosim, nici am dau o poematic. Vă zic mine tihi. Pentru sonii, doar când ghivosim poemile astea, că nu știm că mă am la 43 de ani și tihia, mira scriata, duchim altă turlie. Tihi. Tihi. Țihi. Câftarea chirută tu chiro, aflarea după ani, aliștorți au suflete preagli, minduieri alinati tu haosul de glumi, arădăpsite și tinisite tu vrearea zborului. Tihi. Țihi. Vreau să ținem și un de-ațăm cu splina și cu stările astea. Dar Elena era mult răcoapă. Elena era mașa răzeare, mașa jopa și era Elena. Elena, ca fițul, minte duc la sculei, îmi lua telefonul și îmi zicea, acum dormiși mai achera. Era prota întrebare și dacă era problema asta. Sturnat de la lucru și îmi zicea, răseșață că știi că mine nu pararăt. Ei, Elena, vă salut cu tine tot. Asta vă zic, Elena este, una este tu poezie și una era Elena Tubană, care era și cântec, joc, carauz, nu poezii, multe care sunt împlinite de ambusă. Normal, Plexi, este zborul plexiseală, ea la priduții și ca splin. Zbolutul engleză este bordul, este plictiseală, amaial echivalează momentul cu splin. Însă uraști, știi nihica Vasilia meu și ațeații mea scapă. Aici, la splin. Hisoața mea tipisti, dai maua când hini seara, din peanaga, fără să cătești can, vrei mași fați moabete cu mine. Acum te a las nuntru și te cunosc cu cama ghină. Nu este slab să se aurască, n-ai mai bun idei ghin când ți se auraște. Voi să dau ți la te-abearii a splinului. Am aspare că te risești mași ceaia. Câtă plexi. Tu, cu mata de eseuri, vă zic că în dreptul este un text care îl gustesc cu excepțional. Este mașul engleză, la frânza 88, I am Armun, I know who I am. Anda Murilena, Cornelia Duchi, lucrul ăsta, că textul ăsta în greacă multul și nu postă, este un text excepțional. Eu să spune, ațea că ție este slăbința noastră, este puterea noastră. Un text excepțional că identitatea noastră. Nu v-ați ghidosesc cu aua dit el. Vă zic mașul Motriscu băgare de oară că este mult îmșat și intru îngrăpsit. Vreau să zic o observație de limbă. Acolo ziții Elena Trăia că este Duidiul Chiro, shy and proud. Proud, echivalentul pe armonește, nu știi, perifan, este zborul care nu are armâns, nu știi, bă. Am știi, vă armând, cum îți ziții, timid, shy. Este fascinantă limba noastră, că ți-a spune că e mai mult perifan decât timid. Elena era și una și altă. Vreau să bat moabetii Mara și să aduc aminte un moment excepțional ți zbunăm amiciu. Nu știu sigur, nu întrebai Mara și țipzătora este poate mai și o speculație. Scântior lucrurile îți fac că este chiar mult ahândoasă. Nu știu desi Mara știa că Lena a sturnat către lumea românească acolo amiciu. Fulanul tale Daniel, iubânăm momente ți-ți văzut, imăhie pentru Sonia. Și Mara cântă, avea un mic spectacol, a avut 4 cântiții, a avut un spectacol,
Cântă și cât istari sunt tu cercă, având că cânticul ăsta o riseară, multul Lena. Cântă și a răspândirea, o având Lena când cântă a răspândirea, poate nintis o având Mara, va să având a răspândirea, va să am de ajutor să o având cu a răspândirea. Și tu, Soni, patru cântic, Mara cântă să bași gura ți-a am cântic multul șapte Alunescu, în zisi Mihai Borbia Dratilian cu Bacula, după un cântic gârțescu al Notis Sfachia Nachis. Și după acestor patru cântic, Mara Hurhiză cu în poezie. Nu știu, un moment mult emoționant. O întrebai Mara cum îngrăpsit poezia, părea paraxin și întâi cum îngrăpsit Lena. Și asta vreau să primeam istoria este un moment mult emoționant. Ama minte, ca să-i dăm care neama animală să îndreagă, vreau să o observ Lena cum cântă răspândirea. Știți că Mara cântă cânticul ăsta cu Asiminiția cu multul ușat. Vă observ neama și Lena cu cânticul ăsta. Este apropie frânza mea, lui Băgai. Până la oane. Vreau să... Așa. Îmi cheamă Mata. Geneza la momentul ațel artistic de la moment și Mata poți să-mi zici poema? Bună seara! Bună seara! Eu cunosc pe Elena Aminciu, protăvară. Și eu bănai, cum zic Chira, că ea a avut un momentul mistic Aminciu, protăvară când o fu, știmini fu intimul. Și eu bănai acțea lăxearii. Zdipuni tu suflet să va mult mare când o fie acolo, când o duchem tu rădățimea noastră, nu știu, știmini fu mult mare. Și după ce cunoscui vrearea noastră pe Chira, ne ligă mult două. Și când o aflai cum nu putem să zburăm din lucruri care îți duchesc ca și multul. Dar, ama când îmi vine, eu ațea dureare și ațea omul, n-ai mai multul, n-am visat de patru, să ziți. Și mi ducheam și zuua și când mi deșteptam cu ațea dureare, că să fac ca unei mii pe mine, nu știu, ca un ambițare, ceva, nu știu, ți-i multul mare și greu. Și până tahina, când nu mai puteam să fac ațea dureare, mi-a că m-aș cu vrearea putem să și de durare. M-așa și putem să n-alinăm. Și zburam cu ea și mi-nduiam la ea și acolo se încură tu minte. Avțam, este zboară. Vine propriul, dar poate tot și mi-ai hârsit multul că vine de aia oara zic că este poemati la un enunță.
că fug, că este una poema de vibrare. Vibrarea noastră, de cafe und, de cafe turlii vibrare. Așa duc ei. Și mi-nduiesc că eu zburam atunci cu Elena și mi-nduim două vibrare. Este numai și mi-nduiarea mea, eu mă duchesc cu că este și mi-nduiarea ei. Vibrare. Și zici, așa. Nu te voi maș ninga mine. Ninga Dumnezeu te voi. Și nu te voi tot maș de mine. De toată lumea te voi. Nu te voi maș aua, ama, eu ți tot te voi. Și nu te voi maș tora, de toată bana te voi. Nu te voi maș niez de noapte. Zoa de brândul de voi. Și nu te voi maș cafețuă. Cafeoară nu te voi. Nu te voi maș te zboară. Amatul praxii te voi. Și nu te voi ți-a dar tine. Ama te cum hil voi. Nu te voi de ochii tăi. Cum îi vezi tine te voi. Și nu te voi de gura ta, de zboarele tale te voi. Nu te voi cum știi lumea. Așa cum știi tine te voi. Nu te voi cum îi vrei tine. Ama ca mine te voi. Așa este. Este una intuiție excepțională, câțec, nunta spune pentru zonii moartea, toate simbolurile de la nuntă sunt simboluri de moarte. Apăcinda lui cu clamura țea cu cruțea roșie, care este cruțea anghiarilei, și bitisinda lui cu năpărtica țea care îți joacă, știți, năpărtica care își mâcă coada, este semnul cruz de moarte. Și nu știu, Maga, știți, Joyce Grescu... Joyce Călisescu morții la nuntă. De aici, intuiția asta mare a fost excepțională și mult un șapte o băgă aplot, în nuntă. Sigur, a îngheați și morții era cu noi. Vrearea este cu noi. Ana nu s-a lichiră. Va să dau în prelipsi un rezumat la textul la țără în engleză, că fații bai mașini să aveți un portret. Pentru Sonia este un autoportret al ei acolo. Zice acolo, trămanul să ți vrea mult, că mamă s-a scumânduseală pe principiu, este o țință calanță. Și Elena zice că ea nu putea să sprăxească lucrurile astea și că era multul rebela și că a luptat ea în dreptate și când îl vedea, ți luavă cauză, m-am sărea ca un cocot și le-a greșea tuti. Zbura și mamutul și de ducherea țea de dezrădăcinare, că vrut sigur scriitoare și zice explicit acolo că ruta si se adună cu morții. E impresionant. Zice că mamă s-a pistipsea când mă vedea tu starea asta, că îi părea că este erotipsită, îndrăgostită și că vrerea mea este împărtășită și că teața ea este ea și cum este. E fascinant la Elena că este și mult sinceră când nu îngrețește. Lucru care îți vrea din marar la armonie, bună sinceritate, că ți-a 100% și mamă cu oameni feată. Zice acolo explicit că nu vreau să aibă una bană de aradă, că va spărea ideea asta de bană mediocră. Și, sigur, și arăt și pizuiește în cheamă, asta este semnul de un spirit mare și pizuiește în cheamă și ea, zice că nici când teorească una drama queen. Pe engleză sună mult limpede, pe română piarnește, nu știu cum zic,
Caiva care joacă în heamă teatru, dar drama Queen Zoris s-a pridus pe armenește, nu știu, nu am apridus adevărat. Ea o zății ca o năturie de autoironie și zății un lucru excepțional, țin ușa pe lumea asta armenească, în jocul jgluiatele au un arad al lor, au un tempo al lor, țiva nu este de prima în sus. Și zății, Ingrescu la lumea armenească ca la un film, eu cânt Fata rămână cu poala din lână și vreau tu Sony, Magahim George, și ți-ai mai amintit, cântând Fata rămână cu poala din lână, dar nu cu emoție, cu harau și cu vrează. Și îți vedem Magahim, axia asta, voi sigur plictisit, dar a venit ca antilucrii pe zborare. Zătem în cheamă de partea asta de cântic. Oare seamă tu cânticul? Vizut în cheamă. Am da cânta. Sunt multe referințe la cântiții, v-au văzut mășună de ea, aduți aminte The Doors, Breakthrough to the Other Side. Un care nu știe, nu are referințele astea culturale, va se iubește mult după țiprea zăcât. Maca știi referința The Doors, e ușor să găsești. Am aduți aminte Bob Dylan, Bob Marley. Oare seamă tu cânticul? Știți de eu, Ghinea, mirache asta, trăcântare? Dinic, cânta, juca, Oarecea, de nică, ți-ați duc ea mică... Ați apucat să găsești și de... Și după aia, când 80, 90 vine plătoare, 91, de atunci când ajunse tu Germanii, 91, cu fratele ei, atunci aduceam lucrurile astea. Și-o visea mult muzica irlandeză. Jocul, Și jocul ăsta, juca mult în șat irlandeză și da, când o zise Freiburg și șpesele la cursurile irlandeză o visea mult. Dar Elena vrea și cântițe. Și două cântițele băgă pe Facebook. Ea se mult în șat de Crăciun, de Crăciun. Ea stăță cu Rindu? Și zicea și Nica Liheam și asta e Crăciunul. Am zis ziua Alișeană și am să amintit o două zile înainte de Crăciun. Vrei să împart-o asta cu Lindu, calea, îndrepsită de mine, stihul și icon. Faristo Alișeană, teatrarea lui știu video, avea de la atunci. Un Crăciun ferios și plin de lumină de toți. Și cânticul mult omșat, să ne găsim zboarele. Calea du-ți iara, cât înăuntru a tău, imnenente și nu vrei să te torni înapoi, este zdău Crăciunul, știi harau hei, Hristos să amintă, nu te greșea de ei. Ne-am tudninte să nu chirem, capul în zeană, va vedem, tot izbune și va sibă, până țu, va să amintăm. Him de adunto este bană, oameni him, de-ațea snăbrem, vrearea nu are altă cale, m-aș să ajungă tu aver. Cruțea, va purtată daima, nu te aspare, nu va chieri. Papul este mica zeană, te mutrește de tu ser. Him tu numeri, eu-i criparea. Vrem să bănăm lumina ei. Te amintași ca să iai criparea și tora stoarnă isihia. Him tu numeri, așa se pare că him tu numeri. Him tu numeri, zicea că când o fugea calea, și ideea era să nu chim absent decât bine vreau să vă ghivăsesc cu bari mână cu mată de Dumnezeu mult umșat. Yes, scriamă. Este zborul de Cilimeni. Și pentru Sonia spune a dit spiritul a ei ludic, așa, cu suflet de Cilimeni. Yes. Zisi Cilimeani până mână de harau. Cilimeanii sunt un naima mușat cu lucru tu ai stăpan. Maca vor să arâdă, arâd. Maca vor să plângă, plângu. Sхăsescu din naima aplov lucri și adare de bruti mirache. Ai spus Cilimean, ți zisi ies, cu atâtă harau, când de lăcărie, era manți radicale. De acum cunoscuțată de ficiuiți. S-a jucat un joc aplov, cu mașie miți, știu să adare. Adra cu mâna, atât în machinii ți-trițea calea. Adam Giușu și mine ninga el, îl feci semnul cu mâna. Și el gri cât putu, yes!
Și ales, sumarâzând a lui. Când aveam intată naima marea piște și tuzuațea, vrearea oamenilor. Am amintribai cu lăcrimi în trocii și ascultând a lui muzica mea irlandeză, care spunea Tiharau, taz nu moară, ți-s nu moară ca nu oară. Deci care spunea Tiharau, ți-s nu moară ca nu oară, cât se nu dea de rășalanță șoferii acumandisi la estul joca cilimenilor. Hima hâta câțați stubara noastră în plină distres, taz numai avem chiros stop and smell the roses. Este dănăsește și amiuzește trandaful. Cum zic ațele care zburăsc cu antica. Himahât orghi, tiharaua din toană, ti lucruri de aplou simple, care nu custusesc cu țiva, fu un moment magic de mine, un soie de catarsis. Iuharaua de adun cu gailelul și învirinarea sa dară ună. Evharistot și limeni. Yes. Ți-mu șunteață, îți vezi un om mașin matur, care îți dănăsește și să joacă cu limeni. Cât se voi să ducem în iamă cât plictisita în Dausli, vreau să-i protestez cu Chira Șiem să zic că Chira vă protestez cu protatră nu mă gândeam găsim să zburăm. Termina în carte pe Peruna. Elena și-și zicea pe Peruna și zicea șoasele și oarețease cu Peruna. Peruna pe limba noastră are daună, noime, este lilicea, crește tu câmpul de gârlu și este și fliturul și... Și papaguda este. Sigur, Elena, cum și aleapse, nu mai este pseudonimul, nu știa cât de efemeră este și lilicea și fliturul, omul nu știa cât de efemeră este bana ei. Era ca unul perperună, Delicia era ca unul perperună. Zicem că am știut căpache, că este un cadru... Cadrul lui este atrat de șana. Șana îți grăpsește mult ușa. Care are tot țistăți de ani. Vă sumblă de Crăciun, țistăți de ani. Și mai vreau să adaug două zboare de Elena. Este vrerea ei, era... Nu am zboară, nu știu, multe ori și mi îndoiesc cu șmine când eram tiner. Bănaia este, cum zic eu, tu sufletul meu este vreare de limbă și de cultură armânească. Am acum o duchea Elena, de multe ori mi-a spăream, puteam să Stipsescu. Vrerea ei de limbă și nădia că limba noastră va să rămână tubană. Și cu Nicu Chiro ei că zburând de Marco, zicea și Chira Iane, cât Chiro bânează șana, limba voastră nu va schiara. Și de aceea Elena era mult implicată cu organismul european între limbile mapsână, zburâte limbile minoritare, cafea, zduțea pe hărciurile a Nicuchierului, a ei, la toate congresele astea care se ținut în Europa. Doar la locul armase bol, câftăm un tiner, una tineră, care se ia locul lui Elena, dar îți ducă cafea acolo la aceste congrese. Și acolo ea era, cum zic, Elena avea o putere ca să captivează, să apună oamenii și ațele se permitusea termâname, omul era ună și ună cândăsit și duchea, așa cum lipsește ție asta, care este cheamă de istoria noastră. Știațea, cum zise, nu știu, Andreea zise, este afară de chiar de la noastră, fără alandă, este una mare chiar de niște termâname. Era una nădie de termâname. Avea multe proiecte, vrea multe lucruri să adare, terminame. Iani, un zbor de Sonia și... Elena a fost și... Noi avem însuțată Avea și al mâinilor. Nu este mult mare, dar până și noi abilități culturale, studii, mai multe cărți răspunse cu puterea noastră. Și Elena a fost prezident din 2015 până Chirou. Și doar aleapsăm și noi autoprezidentă care duc lucrurile. Elena, la tutti este andamuse care stați pe Europa, unde se Chira, nu mai știi partea a Suțatei, mai știi partea Consiliului, era reprezentant acolo. Sunt o carte, unde băgai toate țările, era ea, fără multe de ea și alte.
și ofițeri cu multe harau, era un, cum zic eu, un lobby armănesc cu lobby din țara Elena. Să zic câte zoare din Germania. Umplea frânz în mări sotuziale din Germania, Iucate, anche ziua națională, cu capuri, cu armâni, cu istoria armânilor și toți îngrăpsea, care era colaboratoare la o revistă din Inga Stuttgart, toți îngrăpsea ăștia armâni. Bun, vă să dau un scurta pentru și cum pot dit engleză. Muziția și Elena. Muzica mi ajută mult pe a stăcare. Cânticul a spune istoria la mira asta greau a poporului armânescu, țivziră de patrida lor și ahohiră iara în altă care. Cânticul ăsta este numai multul vârtostu expresia lui, ama iholul este multul ahândos. Niscântior tragic, ama niscântior și cu elemente de nădie, de speranță. Știu că se mi-aduc daima aproape de muzică. Niscântior duchescu că toată bana mea poate sibă tema la un muzical la care cânticul de Timelia și este frata bună cu poala de lă. Poate va vă se pare paraxin, dar vreau să give us aduțea la mine. Eram cu Elena și cu fetele, n-aveam de să știu că era chirolul de carnaval, cum se acum dare din Germania. Și așteptam zi în metroul Stuttgart și metroul la mâna. Și când cu Abduluna, feta în mână cu poală de lână, cânta cu peron. Și Elena a zis, să vezi că era cu proiectul meu lucrează. Vreau să... Sigur, chiar poate vă scârpească în ea, că aduc chiar aminte, dumânică este ziua ei. Și vreau să vă zic că, în mod normal, am dat muzica de azi, vreau să bătră Chira. Și am zis nu, că zborul de atâtea ori, poezia mea, nuvelele mele, și mai bine să am dat muzica Lena. Cât se duce mult important să avem și misarea asta Lena. Tația Hristusescu mult, poate să intră curbani, ți lucrați dorii. Nu putem duce că ți un om mare timid. Este zorii, să știm. Aprinde să avem ajutat din bana noastră. Vă aduc aminte că marță va avem oaspe Georgeava. Vă aduc aminte că nu muri sorsa. Câtă putere a avut să zburască ca un creștin. Ție este zorii de aici găseare. Cum să te găsești când moare un tiner? Cum să te găsești când moare sorta? Și avea Gheorghe atâtă putere, tu boații. E pentru sonii. Ia-ți tu ție Eugenii. Problema este ție adrăm noi, aței care rămânem mama. Maca fetițile astea care ideale sunt naima agudite, maca la streacă de restul Chindin, este șansa ca Ioanii să aducă multul harau a fensul lor și dada a lor apluirea. Nu știu maca puteți vă gândăsescu că prindeți să aduceam aminte Lena, ma și cum era, nu zis, era hărăcoapă, cu dinamic, cu energie și a stat prindeți-vă imaginea în care s-a puterea să dau ton, dar să avem și un cor, nu un cor. Feata-r mână, cu poala de lână, more feata-r mână, cu poala de lână, armână-lea mușată, înaltă-și cundiată, armână-lea mușată, înaltă
veni cheamă, armână leamușată, înaltă-și cundiată, armână leamușată, înaltă-și cundiată. Moreiești tu muntii, să-i bași tu frântii, moreiești tu muntii, să-i bași tu frântii, armână leamușată, înaltă-și cundiată, armână leamușată, înaltă-și cundiată. More fața-ți roșie, ca ună cireașii, more tu-ți ficiorii, ca frățânțubașii, armână leamușată, înaltă-și cundiată, armână leamușată, înaltă-și cundiată. Aristocă venitora seara și Lena Masnăveadă de Aclodiu Iastii să ne ajute.